Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un videoclip de Minecraft. Aici suntem pe o mapă de Minecraft. Ce mapă am? Nu eu am făcut toate astea. Mi-au fost trimise. Ne apropiem. Da. Hai să vedem. Ce vom face aici? Ne-a dat în acest loc. Asta este ca un fel de casă a noastră. Aici dăm, cred, ceasul câteva. Mergem la masă. Am câștigat! Așa. Cam dor? Frumos. Tot. Așa. Suntem creativi. Stați un pic. Nu știu, am уже revenim. Am revenit. Asta nu eu, să te la joacă. Să poți să fii creativ. Să la vară, văd că se face mai puțin. Am nimic. Pinci asta. Păcate. Să punem cu timpul, da? Haideți. Ne ducem la noi. Este baia și încă un domnul. Holy shit! Ce-ar fi dacă ăsta este unul în cameră, da? De o pildă. Intră în baia. Tu faci la toaletă, da? Tu ce să faci? Sau nu ce am făcut în lavabo. Și dacă aici îl tușezi și faci ce faci. Și asta vine și se uită la tine. Asta ne spălăm un pic înainte de baie. Cu treaba. Am spălat. Spălăm un pic pe mâini. Așa. Ne spălăm un pic. Oh, ce-am făcut? Oh, e frumos. Așa. Spălăm. Așa. Ne ștergem de asta. Cred că și închidem și plecăm la somn. Da, dacă vă place acest episod, nu trebuie să apăsați butonul de like și să vă abonați, desigur. Avem văzut și nu știu ce se întâmplă. Eu voi reveni. Nu știu ce așa. Ce mi-a plăcut mie asta, dar nu știu ce. O să ne dă intrăm și ieșim în această mapă și intrăm în Jack. Nu știu ce s-a întâmplat. Ceva s-a întâmplat, dar nu știu de ce. Ok. Ce s-a întâmplat? Să intrăm, să. Dacă mai e bine. Avem laptopul nostru. Foarte șmecher. Hai să plecăm și noi pe afară. Să vedem cum este. Deci, fuck. Etajul mai mare, mai înalt decât asta.
Deci asta oraș. Frumos tot. Toaletă, da-mi presupun. Da. Asta plecăm jos. Deci este balconul. Asta-ți. Plouă. Destul de. Da, și nu avem elita. Rău că plouă. Repede, nu vezi până jos. Avem jacuzzi. Vedem ce este. Plouă, bă. Plouă. Plouă afară. Îmi plac copaci de șambă. Sunt preferații mei copaci. Că ei sunt preferații mei. Puiții mei, cei care sunt. Uite pe ăștia. Ce bun. Bă, de ce nu avem? Nimic, da, nimic, da? Bun. Facem un pic de nimic. Plecăm acum. Plecăm. Hai, uite aici, am și. Plecăm. Bună ziua! Ne-a primit? Ca să mai simpluți așa. Mă duce și pe asta, mai bine. Da. Asta va fi casa noastră. Mai mică, nu trebuie mare. Nici. Cam pre-mare este. Bun. Cam prea aproape. Este... Deci asta e... Nu avem nevoie de această porțiune de XP. Să cine mă ședează șezlongă, mă. Ce trece? Nu, vedem munte. Vedem. Hai, vedeți, când se duc? Așa. Plecăm repejor în case. Repejor în case. Ui, că băte vântul. Plecăm. Unde este casa? Pescat frumos și el. Pe picea. Frumos, fucking shit. Nu trebuie picea. Fim toate scările, frumușel, hai. Pa. Și plecăm în casă. Ce? Trebuie încerca. Trebuie la... pe masă, bă. Unde focul? E caragalul. Stai-ți. O fac. Ce-am pus? Pui așa. Trebuie cărbune. De rămâne. Tot plouă. Ce stai un pic? David, ce faci gălăjii? Ce asta e? Că simt frig în casă. Ținem ușile să nu intre frig. Un pic. Așa. Uite. Vamos cine eu já vou que
Ce bun a fost. Ce bun a fost. Era. Dar nu mai vreau. Ce să fac? Vreau să explorez ceva de aceasta. Înainte. Fucking hell. Bazin. Fac. Bă, ce ori să urmești. Nu știu. Nu văd. Are bază secretă. David! Nu fă gălăgie. De ce face gălăgie? Are baie, ca toți oamenii. Da. Are casă. Casă la subsol. Ăsta are casă la subsol. Vedem ce și are. Bă, ce ai tu aici? Jacuzzi? Să iei înapoi. Fac pe acolo pe casă. Bazin, televizor. Râd ce poate. Ce să nu știu, mai e nimic. Pui litra în apă. Da, hai să sărim. Zburăm. Isuim. Cine acolo? Da, dacă vreți să ne jucăm multiplayer, nu uitați să apăsați butonul de like și vom face episoade în care ne jucăm multiplayer. Da. Și ce să mergem? Un pic de sport pe ploaie. Așa. Nu vom pica să iar o să ne oprească și trebuie la băut. Și femeia o să spere pe mine. Așa că nu. În singurul meu când suntem bogați, frate, bogați. Ba. Ce să vă zic, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și o să mai facem episoade. Pa!